Uite cât de frumos a crescut crusta și e plină de bule de aer. Îți arăt cum să faci pizza ușor folosind secrete italiene chiar la tine acasă cu doar 5 lei. Începem cu alatul care se face super ușor și ai nevoie doar de 4 ingrediente. 365 de ml de apă plată călduță în care o să punem un sfert de linguriță de drojdie. Amestecăm drojdia în apă până se dizolvă. Cât se activează drojdia, pregătește un bol cu 520 de grame de făină ca să ai un aluat senzațional, exact ca în pizzeriile din Italia. Ia o făină italiană sau dacă nu găsești, alege o făină cu minim 12 grame de proteină. Punem făina în bolul mixerului, peste care punem 10 grame de sare și amestecăm sarea cu făina. Peste amestecul de apă cu drojdie punem o lingură jumate de ulei de măsline. Acum turnăm amestecul în timp ce roboțelul frământă. Treaptă mică și începem să punem ușor. Lăsăm să amestece puțin și continuăm. Așa trebuie să arate aluatul după ce toată făina a fost incorporată. Acum trebuie să-l lași la temperatura camerei pentru 5 minute, iar apoi urmează secretul care îți va face blatul super pufos. Scoatem aluatul din bol și îl punem pe masă. În prima parte, aluatul va fi destul de umed, dar nu te speria pentru că după ce o să facem tehnica specială de întindere, acesta va căpăta o cu totul altă consistență. Tehnica e foarte simplă, îți poziționezi palmele sub aluat, îl ridici, îl scutul puțin și dai cu el de pământ. În cazul nostru de masă. Încă o dată, palmele sub aluat, ridici aluatul, îl întinzi puțin și lovești cu el. Faci așa de 3-4 ori și aluatul se va schimba complet. Uite cum s-a transformat aluatul, acesta e mult mai puțin lipicios și își păstrează mult mai bine forma. Acum ungem un bol cu ulei de măsline ca să nu se lipească aluatul. Întindem super bine. Cu mâna care are puțin ulei, punem peste aluat și îi dăm o formă de biluță. Practic, îl rotești sub propria greutate până se face o biluță uniformă. Îl iei și îl pui în bol. Ca să nu se usuce aluatul, îl mai ungi cu puțin ulei de măsline. Acum lași aluatul să dospească la temperatura camerei pentru o oră jumate, dar dacă vrei să-l faci exact ca italienii, îl pui în frigider pentru minim 24 de ore. Eu o să-l pun în frigider ca să vezi exact cum arată un aluat ca în Italia făcut la tine acasă. Așa arată aluatul a doua zi, nu este absolut deloc lipicios, are o textură foarte elastică și poți să vezi bulele de aer chiar aici, ceea ce înseamnă că a dospit foarte bine. Acum, ca să termin cu aluatul, tot ce ai de făcut este să-l împarți în bucăți de câte 250 de grame. Practic așa o să ai o pizza destul de măricică. Din ele formăm biluțe uniforme de aluat, iei aluatul din lateral și l aduci în centru, exact așa, apoi întorci bucățica, acum cuprinzi cu palmele biluța de aluat și începi să faci mișcări circulare până devine uniformă. Văd biluțe? Exact, uite, deja încep să apară bulele de aer. Asta înseamnă că va dospi minunat. Pui făină pe o tavă, acum pui aluatul cu grijă în tavă. Ungi aluatul cu puțin ulei de măsline ca să nu se usuce, iar apoi îl lași la dospit la temperatura camerei pentru o oră jumate. După urmează partea cea mai delicioasă, făcutul pizzei, la care primul pas facem un sos de roșii demențial și super rapid. Punem 500 de grame de piure de roșii în care pui 2 căței de usturoi, puțină sare, un vârf de linguriță de zahăr ca să echilibrezi aciditatea din roșii și busuioc proaspăt sau uscat. Iar la final o lingură mare de ulei de măsline. Și mai dai să amestece un minut. Acum că aluatul a crescut perfect, o să-l întindem și avem o tehnică foarte ușoară. Pui puțină făină pe deasupra, cât să nu se lipească. Cu 2 degete faci foarte blând o adâncitură în centru și începem să împingem în exterior. Exact așa. Dacă vezi deja bulele de aer, e un semn foarte bun și asta înseamnă că o să-ți iasă o pizza minunată. Continui să întinzi, dar ca să ai o margine perfectă, o lași cam atât de groasă. Eu am pus-o direct pe folia de copt ca să fie mai ușor să o bag în cuptor, iar acum punem sosul. Pentru o pizza de mărimea asta pui 2 linguri mari de sos. Apoi îl întinzi din centru spre margini. Ca să ai niște margini superbe, ai grijă să nu pui sos de roșii pe ele pentru că se va arde. După ce ai pus sosul de roșii, rupi dintr-o biluță de mozzarella bucățele mai mici, punem brânza, salam și acum e gata de pus în cuptor. Poți să o pui direct în tavă, dar dacă vrei să o faci cât mai aproape de varianta italiană, o pui pe o piatră de pizza. Dacă folosești piatră pentru pizza, să o încingi la cea mai mare temperatură a cuptorului tău pentru cel puțin o oră. Prima pizza a ieșit așa.